Dá-te cabo, Bre. Eu dei. Hai. Johnny. Hai. Agora não me engolhar. Ela tem pouco leite. Spate no chat. Hai, uite. Quem passou? How are you? How are you? Hey. Hai, uite. Hai venit totul pe el. Nu, că eu așa mânca. Hai, sus. Hai, sus. Hai. Hai. Wow. Hai, uite. Hai. Aí pra que pensar pra te matar ali. Da, mănânce tata, păi, hai taci, vă jur. Dacă eu găsesc Hai, jos, mă, puica, pui. Haide, băi, bă, ușă. Hai, Johnny, hai, băi, hai, Johnny, hai, uite, mă, hai. Să urca și rusul. Hai, așa, Cred că și ăsta din Ungur. Dacă Johnny se bagă la găleată, nu mai știi. Ia mă, ia-te-i. Hai. Gata.